Mamă! Candace, ce-ai făcut? Iar ai stat lângă păstârnac? Da, dar trebuie să vezi ce fac Phineas și Ferb din nou. Ce mai e acum? Băieții ăștia sunt mereu puși pe șotii și-mi vine să mă vai, căci până să vii tu acasă, ei șterg totul și nu mai vezi, ești un băieț răi. Niciodată când vii tu acasă eu nu am dovezi. Spuneți oful, Candace, spuneți oful. Băieții sunt răi. Te rog, crede-mă ce spun eu. Băieții răi sunt amândoi. Chiar un par de distracții și o plajă au construit. 1000 de văcuțe, prin mor toate au pornit. Noi ne-am întors în timp, dinozauri ne-au fugărit și roboți au făcut într-un timp. Dar tot nu i-ai zărit, îți spun, dar sunt răi. Spun totul acum, da, pentru că vreau să-i aranjez. Ei sunt băieți răi, ziceți și voi. Băieții răi sunt amândoi. Tu îngerașii crezi, dar sunt ca niște ielți, că băieții tăi sunt răi, chiar amândoi, eu îți spun, sunt răi. Ei mă nebunesc și de nervi sunt chiar că plăznesc. Și eu nu mai spun, ei sunt băieți răi. Toată lumea! Băieții răi sunt amândoi. Chiar despre asta vorbesc. Băieții răi sunt amândoi. Oh, da, ei sunt răi. Sunt răi amândoi. Yeah! Ok, mamă, deci vii acasă cu mine? Glumești, să o mai facem o dată. Ah!